Unde a zis Iisus și unele tâlc a pus, ca să ne înțelepțim când din nou le povestim. Și a fost de mult cândva, când timpul abia curgea, un tată foarte bogat. Și ce s-a mai întâmplat? Fiule, să te gândești bine, să nu te căiești, hotărârea nu e glumă, viața nu-i balon de spumă. Tată, bine m-am gândit la ce mi s-a cuvenit, ca un fiu al tău ce sunt, ca să trăiesc pe pământ, ca să simt multe plăceri, să mă scald în mângâieri, eu nevoie aș avea ca să-ți împarți averea, partea mea cer să-mi o dai ca să trăiesc ca în rai. Fiule, vrei ca să pleci? Tu de fapt răul alegi și vei face prin străini, acolo-s oameni haini. Prieteni doar când ai bani, poropsiți de cei sărmani, fie după cum voiești, dacă nu vrei să gândești. Tată, nu te supăra, dă-mi numai averea mea. Vai, și fiul a plecat, tatăl nu s-a supărat, unde se va duce el, așa singur, singurel? Și s-a dus fiul cel mic, s-a crezut bogat făinic, până la mari depărtări, în străini, alte țări. Bine este să petrecem viața dulce, să o alegem. Banii mei se duc, se duc, însă tot ne mai ajung. Să trăim în desfătări, multe zile fără noi. De ce să te chinuiești? De ce din greu să muncești? Socoteală n-ai cui da, totul e în mâna ta. Vom fi cu tine mereu, și la bine, și la greu. N-am prieteni, nici dușmani. Și mi-e foame, dar n-am bani. Viața mi s-a transformat în coșmar neașteptat. Te văd trist, înfumetat. Dacă vrei, te-am angajat pe la poș ca să muncești, cu roșcovei să hrănești. Plată multă nu-ți voi da, măcar pâine vei avea. Accept slujba ce să fac. Sunt străin și prea sărac. Îmi e milă de acest om. Cum putem să-l ajutăm? Se va chinui așa sau povestea-l va salva? Dacă stau și mă gândesc la tot ce aici pățesc, mai bine aș accepta copilul de la tata. Aici porci să sătul, iar eu îmi pun poc ca-n cul. Nici roșcove nu mănânc, doar muncesc pe brânci și plâng. Fără sfat, fără cuvânt, de tot eu am fost nătâng. Tate, iertare să-i cer, să nu fiu aici când ier. Ai venit, cât m-am rugat, zilnic eu te-am așteptat. Tată, eu mult am greșit, averea ți-am cheltuit, pe Domnul am mâniat, am trăit doar în păcat, măcar slugă de ți-aș fi, din suflet ți-aș mulțumi. Haideți să vă bucurați, haideți să vă minunați, fiul meu cel mic plecat, astăzi s-a înapoiat, capul mort l-am socotit, iar el vine a zmerit. Mort a fost, a înviat, luați vițelul îngrășat, dați-i haine și inel, să ne veselim de el. La ospăți cu toți să fim, biruința să cinstim. Ah, povestea s-a sfârșit, fiul s-a întors pășit. Ce bine că a fost iertat de tatălui cel bogat. Nu, încă nu s-a sfârșit, cineva nu a venit. Eu astăzi, fără să știu, o sfârșită prea târziu, vai, vițelul îngrășat, astăzi tata l-a tăiat, nici măcar nu m-a întrebat, mi-a ospăț numele. Fratele tău s-a întors, stăpânul e bucuros, intră și tu la ospăț, să ne veselim cu toți. Sunt tare de mulțumit de ceea ce am auzit. Mie nici el nu-i dat. Eu chiar de țelul îngrășat, nu e drept, nu e corect. Nici măcar nu-i înțeleg. Eu zilele m-a slătuit, fără să fiu răsplătit. Fiule, mă îndrăstez dacă îl invidiez tocmai pe fratele tău. Cum să procedez eu? Că mă bucur că s-a întors. Din păcate viața și-a scos. Tu ai fost neîncitat cu mine, m-ai ascultat. Te-am iubit și te iubesc. Munca ta o prețuiesc. Vino să ne bucurăm, cu tot să ne ospătăm. Sfârșit, mai sunt astfel de venit și alți fii risipitori plecați spre patru zări. Tatăl este din Dumnezeu, el ne așteaptă mereu. Să ne amintim de el fiindu-i cu tot sufletul. Și eu participa la petrecerea asta. Hai cu toți la rai, unde nici un rău nu are.